Bine v-am regăsit, stimați telespectatori. În această ediție a emisiunii Politici de Fier l-am ca invitat pe domnul primar al municipiului Bistrița, Ioan Turc. Bine v-am găsit, domnul primar. Bine vă regăsesc. De data asta sunt eu oaspetele dumneavoastră. Da, înseamnă că eu sunt gazdă. Da, Da, suntem la primăria municipiului Bistrița, în sala mică de ședințe. Aici avem discuțiile de natură tehnică cu colegii din primărie și tot aici organizăm și conferințele de presă. Ok. Domnul primar. Era, dacă tot a venit vorba, când am preluat mandatul, aici era un depozit într-o sală din proximitatea cabinetului primarului. Covoare vechi, piese de mobilier vechi rupte, cu alte cuvinte, totul arăta jalnic. Totuși, discutăm despre o primărie de municipiu, reședință de județ. Pe lângă faptul că avem noi nevoie de un spațiu în care să ne desfășurăm activitatea corespunzător, sala mare de ședințe, sala de consiliu local este mult prea mare pentru ședințe cu 3-4 directori sau diferiți responsabili pe domenii de activitate. Avem și oaspeți care vin din alte județe sau din străinătate, deci în momentul de față lucrurile arată așa cum le vedeți. Ok. Domnul primar, eu aș fi curios și bănuiesc că și locuitorii municipiului, telespectatorii, cum ați caracteriza acest prim an din mandat? Un an foarte greu, un an implicit de acomodare, un an în care am învățat foarte multe lucruri pe care categoric nu le știam, un an în care ne-am stabilit și mi-am stabilit proiecțiile pentru viitorii 3 ani, un an în care am gândit și gândim proiecte pentru municipalitate, un an în care am dat drumul la multe șantiere în zone critice ale orașului, un an în care mi-am format și ne-am format o idee limpede despre cum ar trebui să funcționeze administrația locală pentru ca oamenii să fie mulțumiți de ceea ce facem noi. Credeți că sunt mulțumiți? Eu cred că nivelul de satisfacție în oraș este unul bun, rezonabil. Dacă ne raportăm la un prim an de mandat, dacă ne uităm la faptul că bugetul pe anul acesta a fost adoptat foarte târziu, deci practic noi am avut buget de la jumătatea anului sau către jumătatea anului. Cam așa mai spre el. Dacă ne raportăm la faptul că deja se văd în oraș investiții, dacă ne raportăm la faptul că atenția pe care le-o acordăm oamenilor este una cât se poate de reală, dacă ne raportăm la faptul că numărul de telefon al primarului este unul public și răspund zilnic la 150 sau peste 150, în jurul a 150 de telefoane, eu cred că oamenii înțeleg că lucrurile merg în direcția corectă. Și între telefoanele astea, că pe urmă o să trecem la altele, ați avut solicitări mai ciudate? Nu, oamenii în Bistrița au mult bun simț. Oamenii cer lucruri normale, cer să li se rezolve probleme care țin de infrastructura elementară, de apă, de canalizare, de drumuri, de iluminat. Cer să se rezolve problema locurilor de parcare. Anul acesta vom amenaja până la finalul anului către 400 de locuri de parcare. Dacă ne uităm la faptul că în anii anteriori nu s-a amenajat nici măcar un loc de parcare suplimentar, eu cred că nu este deloc puțin.
N-am întâlnit deocamdată situații în care oamenii să vină cu solicitări care să mă frapeze prin latura lor ezoterică. Așa. Oamenii cer lucruri firești. Sigur, atunci când îți asumi o asemenea poziție, implicit accepți și faptul că vei fi criticat. Sunt puțini oameni care critică într-o manieră, eu zic, nepermisă în spațiul public, pentru că rețelele de socializare sunt considerate ca făcând parte din spațiul public. Dar se întâmplă pretutindeni, nu mă deturnează genul acesta de injurii, ca să fiu cât se poate de sincer, nici măcar nu le citesc. În momentul în care văd din capul locului că e vorba de, o injurie, trec peste, mă ocup de lucrurile importante. Am văzut acum s-a deschis pietonalul într-o formă nouă, luminoasă. Am văzut reacții foarte multe de apreciere. Ce s-a întâmplat de fapt? Eu tratez Bistrița ca pe un oraș mare. Bistrița are undeva e destul de largă plaja de relativitate, între 75.000 și 90.000 de locuitori. Recensământul care se va face anul viitor ne va spune câți bistrițeni avem, dar eu tratez Bistrița ca pe un oraș mare. Este un municipiu reședință de județ, pe de o parte, pe de altă parte este un oraș cu o vechime venerabilă. Este una dintre cele 7 burguri ale Transilvaniei. Este un oraș cu un potențial uriaș. Ceea ce s-a întâmplat anul acesta pe componenta de iluminat festiv este doar primul pas. Vor urma în anii viitori abordări mult mai curajoase și mult mai legate, pentru că îmi doresc ca Bistrița să devină o destinație de Crăciun. În primul rând, Bistrița trebuie să arate într-un anumit fel pentru bistrițeni, pentru că este casa noastră, dar pe de altă parte îmi doresc ca orașul să devină și o destinație. Avem tot ceea ce ne trebuie pentru acest lucru. Practic, unitățile de cazare din Bistrița pot asigura solicitări de câteva mii de locuri. Pe de altă parte, avem tradiții, avem istorii nespuse, nepromovate. Putem organiza un târg de Crăciun care să rivalizeze cu marile târguri din marile orașe. Eu evit să mai fac aprecieri de genul sau comparații de genul ca la Cluj sau ca la mai știu eu unde. Voi lupta pentru ca alții să facă totuși comparații ca la Bistrița. Am fost mai greu, un eveniment. Da? Să sperăm. Nu. Ține de noi. Am fost la un eveniment organizat de Asociația Municipiilor din România pe problema colectării deșeului, a managementului deșeurilor și am fost plăcut surprins să-i aud pe primari de municipii reședință spunându-mi: domnule primar, Bistrița arată fantastic, pentru că videoclipurile, fotografiile au făcut turul țării.
au fost prezentate pe televiziuni naționale. Am fost plăcut surprins să-mi spună primari de municipii reședință sau oameni care lucrează pe zona guvernamentală, inclusiv miniștri, domnule Turc, inițiativa dumneavoastră cu privire la constituirea unui centru de consiliere și suport pentru românii care se întorc este excepțională și ea trebuie să fie preluată ca și politică guvernamentală. Adică trebuie să jucăm tare, trebuie să jucăm la nivel. Este singura modalitate prin care putem să facem din Bistrița cu adevărat un loc foarte bun pentru bistrițeni, dar în același timp să facem din Bistrița și o destinație pentru alții. Urmează să ne înfrățim cu 2 orașe din Spania anul viitor, cu Alcalá de Henares și cu Rocheta del Mar. Acolo locuiesc foarte mulți români bistrițeni, plecați din Bistrița. Ieri, întorcându-mă de la aeroport, am fost sunat de 2 bistrițeni care locuiesc în Spania. Unul dintre ei a apreciat faptul că urmează să dăm drumul la un centru despre care am discutat. Mi-a spus că anul viitor va reveni în țară și aici o foarte scurtă paranteză. E limpede că românii care locuiesc în străinătate de 10, 15, 20 sau mai mulți ani, că sunt unii care locuiesc de 27-30 de ani în străinătate, nu vin în Bistrița ca să întindă mâna, nu vin nici să ceară locuință socială, nu vin nici să ceară alt gen de facilități de la primărie, dar ei vor să se asigure că vor găsi în Bistrița un mediu prietenos, un mediu instituțional prietenos. Vor să știe că, de exemplu, copiii care s-au născut în Spania, mulți dintre ei, vor putea fi integrați în societatea bistrițeană, că există politici pentru acest lucru. Un alt bistrițean m-a sunat și mi-a spus că are o suprafață de teren, dar care este îngustă și că nu poate să-și construiască o casă. În situația în care primăria, care are teren în proximitatea terenului omului, ar fi dispusă să-i concesioneze o suprafață de teren sau să-i vândă o suprafață de teren în așa fel încât să poată să-și construiască o casă, va reveni anul viitor în țară cu toată familia, el, soția și 3 copii. Deci, la distanță de câteva zile de la afirmația pe care am făcut-o de Ziua Națională a României, deja vin semnale și din țară și din străinătate. Deci, se poate, cu siguranță. Cu firma care se ocupă cu iluminatul public, care e situația? Am văzut că erați nemulțumit. Da. Urmează să avem săptămâna viitoare o întâlnire la primăria municipiului. Va trebui ca să clarificăm o serie de lucruri. Cel mai important aspect pe care trebuie să-l limpezim este cel legat de extinderea și de modernizarea rețelelor. Pentru că nu suntem de acord cu anumite lucruri. Am discutat cu juriștii noștri și așteptăm, nu se cade să vorbesc despre anumite amănunte înainte de a avea discuția cu dânsii. Dar eu sper că la finalul discuției fie vom avea o concluzie limpede în ceea ce privește toate aspectele care decurg din contractul de delegare de gestiune a sistemului de iluminat public, fie ne vom despărți, adică vom denunța respectivul contract. I-am spus domnului director, care are rădăcini în zona noastră, domnului director de la Elba, faptul că am pretenția ca Bistrița să fie tratată așa cum se cuvine, să procedeze în așa fel încât aici să aibă logistică, capacitate de intervenție rapid, așa cum și-au asumat-o prin contractul semnat, iar partea de extindere de rețele și de modernizare de rețele să meargă
pentru că începând de anul viitor intenționăm să extindem rețeaua de iluminat cu minim 5 km pe an. Am fi vrut să o facem și în acest an, pe restul de luni care au rămas, dar ne-am împotmolit la capitolul prețuri. O să discut cu dumneavoastră după ce voi avea întrevederea cu dânsi. Cu Supercomul care e relația? Cu Supercomul eu zic că relația este oarecum în echilibru. După îndelungi discuții, după ce am instituționalizat întâlniri, ca să le spun așa, tripartite, adică Primăria Municipiului Bistrița, Supercom și ADI, se vede o îmbunătățire a modului în care se face curățenie și se face colectare în oraș. Dar mai sunt încă multe lucruri care trebuie remediate, iar cei de la Supercom știu care sunt pretențiile noastre. I-am transmis și domnului director general, președinte Ciuclea, care de fapt este principalul acționar al Supercom, faptul că așteptăm investiții substanțiale pe zona de mecanizare. Suprafețele care noi considerăm, eu consider că trebuie măturate mecanic, trebuie să crească. Ori acest lucru nu se poate face decât prin investiții. Dacă apreciază faptul că Bistrița este importantă în portofoliul economic pe care îl au, să o trateze ca atare. Da. Domnul primar, ce investiții ați făcut anul ăsta în Bistrița? Am văzut niște lucrări. Aș prefera să ne spuneți. Nu sunt puține. Așa. Pe de o parte, am accelerat lucrările la școli. Așa. Unele dintre ele au fost finalizate, le-am făcut și recepția. La alte școli se lucrează. Am dat drumul la lucrări așteptate sau foarte așteptate de bistrițeni. Exemplu, realizarea unui sistem de colectare a apelor pluviale pe Mihai Viteazu. Acolo, atunci când plouă, da, oamenii se simt apare la cuștri, apare o mică Veneție, numai că la Veneția când mergi te bucuri. Aici când crește nivelul apei și ți intră în beci, n-ai niciun fel de motiv de bucurie. Am dat drumul la o lucrare de reamenajare la podul Jelnei. Lucrările au avansat extraordinar de bine și pe Mihai Viteazu și la podul Jelnei. Vom reconfigura toată zona respectivă. Va fi cea mai frumoasă intrare în Bistrița. Acolo ce se face până la urmă? Am înțeles că era o alunecare de teren. Pe lângă faptul că am intubat canalul, așa, lăsând la o parte faptul că taluzăm versantul și vom continua să facem acest lucru, chiar cu suplimentări de sume. Vom veni cu o a treia bandă, vom veni cu trotuare, vom veni cu locuri de parcare, vom veni cu o trecere de pietoni care va face legătura cu strada Tabără. Cu alte cuvinte, zona va fi reconfigurată cu adevărat, adică atunci când ne vom uita la modul în care, în fotografii sau în filme, cum arăta înainte și cum va arăta anul viitor în primăvară, diferența va fi de la cer la pământ. Am dat drumul la lucrări pe strada Tărpiului, cea mai lungă stradă din Bistrița, acolo unde există foarte multe familii pe zona de pământ. Am avut discuții cu Aquabisu, i-am convins să intervină pentru partea de canalizare, în așa fel încât anul viitor, în primele luni ale anului viitor, să ajungem în faza de a asfalta strada Tărpiului pe componenta supusă investiției. Acolo vom avea și alte amenajări, trotuare, iluminat public, sistem de preluare a apelor pluviale. Deci o investiție complexă și care costă bani foarte mulți.
Am finalizat în mare pondere strada Valea Ghinzii, lucrăm la aerodromului. Au apărut tot felul de complicații, dar cu ajutorul lui Dumnezeu le-am rezolvat în bună parte. Ce nu am rezolvat deja o vom face, pentru că se va lucra și în perioada de iarnă. Sunt anumite tipuri de lucrări care nu se vor opri. Am dat drumul la linia verde. S-a văzut pe strada Grigore Bălan, intervențiile au fost. Chiar vreau să vă întreb ce s-a făcut acolo, că s-au făcut săpături. S-a săpat mult pentru că soluția tehnică pe care proiectantul a dat-o a prevăzut acest tip de intervenție cu săpătură, cu compactare și bineînțeles cu amenajarea drumului, cu strat de bază, binder și strat de uzură. Dar le spun oamenilor care pe bună dreptate au fost deranjați de vibrații că am solicitat modificarea proiectului în așa fel încât pe restul străzii, de la sensul giratoriu cu Petre Ispirescu și până la sensul giratoriu de la Spitalul Județean, să mergem pe o altă soluție cu beton stabilizant. Această soluție nu mai prevede, nu mai presupune atâta compactare, atâtea vibrații, deci practic lucrările vor fi făcute cu mai puține costuri, cu mai puțin deranj pentru cetățeni. Vreau să întreb ceva, proiectul, deci se va reface asfaltul, să zic așa, de la sensul de la Domus și până la Spitalul Județean? Categoric, deci tot. Categoric, și în primăvară va continua. Se vor face și trotuarele? Se vor face și trotuarele. Pentru trotuare am schimbat soluția. Deci, în proiectul tehnic era prevăzută soluția cu pavelele de beton urâte, astea care sunt bune pentru străzi periferice, sunt bune pentru trotuarele din comune și nu o spun cu, știu eu, lipsă de apreciere pentru comune, dar când vorbim despre Bistrița, când vorbim despre culoarele mari de mobilitate, trebuie să avem un anumit tip de abordare. Dacă vrem ca Bistrița să fie prietenoasă în primul rând pentru bistrițeni și dacă vrem să transformăm Bistrița într-o destinație de vară și de iarnă și pentru alții, pentru că asta înseamnă bani, asta înseamnă că economia pe zona serviciilor și nu numai ar trebui să intre într-o nouă fază, atunci trebuie să gândim soluții care într-adevăr să dea strălucire orașului. Pentru acest lucru am avut o întâlnire cu toți furnizorii de servicii de internet și telefonie. Am ajuns la o concluzie pe care eu o apreciez ca fiind cât se poate de bună. Am pus pe masă 3 scenarii, plecând de la imperativul îngropării tuturor firelor care spânzură pe stâlpi, peste stradă între stâlpi, pe clădiri. Le-am spus foarte limpede, oameni buni, nu putem continua în acest mod. Toate rețelele trebuie îngropate. Sunt 3 variante. Fie face primăria lucrarea și vă luăm în gazdă, adică vă îngropați în sistemul nostru de canalizație firele, fie contractăm noi cu o societate care va face acest lucru și veți merge în gazdă la respectiva societate, care ne va plăti 9 o redevență, fie cineva dintre dumneavoastră își va asuma acest proiect de investiții. RDS a spus că pot să o facă și că sunt dispuși, cu toate că discutăm despre costuri foarte mari. Deci aici nu discutăm despre sute de mii de euro, discutăm despre milioane de euro. Pentru consumatorul final de servicii de televiziune și de internet, impactul va fi
nesemnificativ, pentru că ne raportăm la zeci de mii de utilizatori, pe de o parte. Pe de altă parte, prețurile sunt reglementate de ANCON. Deci astăzi avem un agreement pe care urmează să-l formalizăm. E o procedură destul de greoaie, destul de complicată pe guvernanța corporativă. Acesta este cadrul legal. Dar toți furnizorii practic vor merge în sistemul de canalizație pe care RDS urmează ca să-l facă. Eu sper să nu se modifice nimic, RDS-ul este o firmă cât se poate de serioasă. Vor plăti RDS-ului o chirie, iar RDS-ul va plăti primăriei municipiului Bistrița o redevență. În acest fel, orașul va scăpa de toate firele care spânzură peste tot. Refacem proiectele pe care le-am găsit în primărie și pe alte componente. Adică, am spus-o, scăpăm de fire, schimbăm soluția în ceea ce privește materialele pe care le punem pe trotuare, adică vom merge cu piatră naturală în zona monumentelor de arhitectură, cum este Muzeul Județean, vă dau un exemplu, și vom merge cu pavaj de beton, dar care arată ca și o piatră. Vă pot spune că am făcut o întâlnire cu specialiști din primărie și cu arhitecți, le-am arătat, am făcut o mini-expoziție de piatră la parter și prima dată când au văzut piesele, exponatele, au spus: dom'le, o piatră frumoasă. Și ne-a spus: dom'le, nu e piatră, e pavaj de beton tratat într-un anumit fel, care are un cost mult mai mic decât piatra naturală, care costă puțin mai mult decât pavelele comune de beton, dar care vor da orașului o înfățișare nouă. Și mai mult decât atât, eu vreau ca pe trotuare să se poată și umbla. De acest lucru n-au ținut cont predecesorii mei, că trotuarele sunt și pentru pietoni. Deci confortul pietonilor va fi asigurat prin lucrările pe care le vom face. Să vă mai dau un exemplu. Pe axă este prevăzut un pasaj pe sub bulevardul Decebal, care va face legătura cu zona pieței Decebal. Proiectul e unul cât se poate de subțirel, adică exact similar cu cel pe care l-au făcut comuniștii. Mă rog, l-au făcut bistrițenii în regimul comunist, cu scări de beton. Nu. Acolo vom pune scărulante, benzi transportoare pentru oameni, pentru că trebuie să ținem cont de faptul că în piață merg și mulți oameni în vârstă, la care nu le lipsește să coboare și să urce scări de beton cu sacoșele în mână și multe altele, pentru că ne ia toată emisiunea. Așa. Cu piața Decebal, ce se mai aude? Vom construi o piață nouă. Eu îi rog pe cei care ne urmăresc să înțeleagă faptul că o autoritate publică nu poate să schimbe lucrurile de pe azi pe mâine, că sunt proceduri, că discutăm despre bugete, dar ceea ce fac și le-am solicitat și colegilor mei, categoric suport să facem în echipă acest lucru, este să accelerăm mult lucrurile. Adică tot ce a trenat, moșitul ăsta cu anii, tergiversările, să înceteze. Lucrăm la tema de proiectare pentru piața Decebal. În piața Decebal vom construi o piață reprezentativă pentru municipiul Bistrița. Mi-o doresc de top la nivel național. Ce ar însemna asta? Asta presupune un spațiu categoric închis, cu temperatură controlată, cu spații de refrigerare pentru producătorii care vin să-și desfacă, să-și vândă marfa, cu spații pentru congelarea anumitor tipuri de produse și cu o mare parcare pe etaj. O parcare care va trebui să deservească, pe de o parte, să pe cei care merg la cumpărături în piață, dar și pe cei care vor avea, probleme de rezolvat în toată zona respectivă. Vom separa foarte clar producătorii
îi vom separa de comercianți. Pentru că atunci când cineva merge în piață, trebuie să știe: eu cumpăr de la un producător local, cumpăr de la cineva care produce, acum nu vreau să spun că neapărat bio, când vorbești despre bio, e nevoie de niște atestate care se iau după mulți ani de zile, aproximativ 5 ani. Dar una e să știi că îți cumperi marfa de la mătușa din Florești și alta e să știi că îți cumperi marfa de la cineva care la rândul lui a cumpărat-o de la un producător dintr-un anumit județ sau, că se întâmplă și asemenea lucruri, dintr-un supermarket, ca să nu dăm nume. Da. Toți trebuie să trăiască. Sunt oameni care depind financiar de acest tip de activitate, sunt comercianți de ani și ani de zile, dar trebuie să rămână la alegerea celui care cumpără. Merg acolo sau merg dincolo. Acum este un talmeș-balmeș. Păi și cum veți reuși chestia asta? Că e foarte și sensibilă și... Nu este sensibilă deloc. Pur și simplu, amenajând standuri pentru producătorii locali sau pentru cei care au, nu numai pentru producătorul local din Bistrița, pentru că vor veni producători locali din județul Galați, dar nu producătorul local care vinde la comerciantul din Bistrița, și zonă pentru comercianți. Vom verifica cu strictețe documentele, vom face și verificări încrucișate, adică vom suna la primăria din județul cutare, este sau nu este producător local. Adică, știți, încet, nu te mai poți juca cu asemenea lucruri. Eu știu că s-a făcut trafic cu certificatele de producător. Nu era greu pentru nimeni să verifice dacă într-adevăr omul respectiv care uzează de certificatul de producător are sau nu această calitate. N-a interesat pe nimeni, din diferite motive. Sau le-a fost greu. Da. Domnul primar, în ceea ce privește sportul, am văzut tot felul de discuții. Nu vă apropiați nici cum de, să zic, de echipa de fotbal sau de cea de handbal. Aveți alte proiecte, aveți alte planuri? În ceea ce privește sportul, așa, intenționăm să cumpărăm anul viitor Baza Gloria. Stadionul. Și vrem stadionul, pentru că, unu, este un activ foarte important pentru oraș. Este într-o zonă zero a orașului. 3. Statutul juridic, situația juridică a acestui activ e total nefericită. Practic nimeni nu mai investește nimic acolo. Eu mai alerg dimineața foarte devreme pe pista de alergare. Văd cum se deteriorează de la lună la lună tribunele. Văd cum se deteriorează suprafața de joc, cu toate că cei care se ocupă de echipa de fotbal fac eforturi ca suprafața să fie cât de cât menținută într-o stare care să permită organizarea de competiții sportive, de meciuri de fotbal. Dar eu văd stadionul ca fiind refăcut, văd tribuna, sigur că mă voi consulta și cu colegi din primărie și cu specialiști, văd tribuna dinspre parc dezafectată, dată jos, așa, pentru că prin infiltrații structura de rezistență eu cred că e pulbere. Mai mult decât atât, cred că parcul are nevoie de o gură de aer, pentru că este foarte îngrămădit. Ați observat că vara sunt foarte, foarte mulți oameni în parc. Printr-o deschidere a zonei de parc către stadion, s-ar aerisi foarte mult toată zona. Îmi doresc acolo terenuri de volei, terenuri de mini-fotbal, terenuri de tenis, pentru
toată lumea, adică pur și simplu să încurajăm sportul de masă, pentru că este esențial acest lucru. Și le vom putea folosi gratuit? Lăsați-mă să ok. nu vă răspund la această întrebare, pentru că totul depinde până la urmă și de soluția financiară, pentru că depinde din ce bani faci anumite investiții. Dacă le faci din bani de la guvern sau de la bugetul local e una, dacă faci asemenea investiții din bani europeni, discutăm despre altceva. Deci în momentul în care vom avea soluția de finanțare, vom putea discuta și despre modul în care oamenii vor avea acces la aceste facilități. Dar oricum, chiar dacă se va plăti o taxă, va fi una modică, adică nu ceva care să atenteze la buzunarul nimănui. Deci veți da jos tribuna, nu se va mai face altă tribună, ci vor fi făcute va rămâne un de spațiu deschis, categoric. Noi avem un centru olimpic pentru tenis de masă. Am discutat cu domnul Cristian Romanescu, care este președintele Federației Române de Tenis de Masă, pentru a ne implica ca autoritate locală în dezvoltarea acestui centru olimpic. Îmi doresc un bazin de înot olimpic la Bistrița și am făcut discuții la guvern, la Compania Națională de Investiții. Eu cred, pentru că sunt pe de o parte o fire optimistă, pe de altă parte mă consider ca fiind un om bătăios. Cred că vom obține finanțare pentru acest lucru și atunci, categoric, vom putea dezvolta și înotul ca și ramură sportivă. Și ați găsit o locație? Până atunci, dacă Dumnezeu ne ajută și pandemia ne lasă în pace, ne vom pune în aplicare proiectul care deja a fost validat, care deja este gândit, toate discuțiile s-au făcut cu proprietarii de bazine. Toți copiii de la clasa 0 până la clasa a 4-a vor putea beneficia de 10 ore gratuite de înot pentru a deprinde această abilitate, o abilitate care le va folosi toată viața. Nu există niciun fel, niciun gram, un grăunte de reticență din partea mea sau din partea municipalității în ceea ce privește dezvoltarea sportului, dar recunosc că mă preocupă cu prioritate sportul de masă. Este motivul pentru care am solicitat tuturor școlilor să-și deschidă bazele sportive, să le pună la dispoziție cu titlu gratuit pentru toți cei care doresc să alerge, să joace fotbal, să facă mișcare. Este motivul pentru care vom investi în facilități noi, cum este bazinul olimpic. Este motivul pentru care suntem într-o procedură pentru a achiziționa un activ, un teren foarte important pentru un proiect de parc sportiv și mă refer la terenul care a aparținut fabricii Mecanica, Baza Mecanica, un teren în suprafață de 3 hectare 300 și care, comasat cu un teren care aparține statului român, poate să stea la baza unui proiect de parc sportiv cu bazine de înot pentru agrement, pentru relaxare, cu topogane, cu saune, tot așa, pe lângă, cu pistă de alergare, cu terenuri de fotbal, de mini-fotbal, de volei. Deci Bistrița va avea la orizontul a câțiva anișori, nu la calendele grecești, o bază sportivă și de agrement de invidiat. Eu apreciez că aceste facilități ajută enorm indicatorul denumit calitatea vieții. Oamenii aleg să rămână într-o comunitate sau să vină într-o comunitate și în funcție de acest indicator. Ce pot să fac acolo? Ce mi oferă, de fapt, infrastructura unui oraș pe această componentă de relaxare, de mișcare, de sport de masă? Am înțeles.
Am văzut că acum România a primit o parte din banii din PNRR. Avem proiecte? Categoric. Avem proiecte, lucrăm la proiecte. Haideți să vă dau un exemplu. MHC-ul, zona MHC, va arăta cu totul și cu totul deosebit. Va fi o oază de relaxare pentru bistrițeni, o oază de relaxare în aer liber. Acolo gândim și o clădire care va arăta într-un anumit mod, care va fi construită din materiale prietenoase cu mediul. Vom avea zonă de picnic. Știu că bistrițenilor le place să iasă, să-și facă un grătar în aer liber. Pădurea Șulervard este asaltată în lunile de vară. Avem nevoie de mai multe centre de acest gen. Proprietarul lacului MHC, care nu locuiește în Bistrița, m-a contactat, am avut o discuție cu dânsul și i-am solicitat, m-a contactat în legătură cu un anumit lucru și l-am rugat ca în contextul în care primăria face o investiție mare în zona MHC, să facă și domnia sa o investiție pentru ca lacul să poată să intre în circuitul de agrement. Pentru că acolo pot să ai bărcuțe, hidrobiciclete, adică putem să integrăm foarte bine lacul într-o zonă de relaxare. Gândim elementele unui coridor de mobilitate care va face legătura între zona Cocoș și Parcul Industrial Sărata. Când vorbesc despre coridor de mobilitate, ca să nu se întrebe oamenii, dar ce presupune acest lucru, e vorba despre o șosea până la urmă, din zona Cocoș până la Sărata. O șosea care va ajuta enorm până la urmă tot ce înseamnă mobilitate, trafic. Nu va trece prin oraș. Nu va trece prin oraș, va trece pe malul râului, râului Bistrița, prin Zăvoaie, până la până în Parcul Industrial Sărata. Dar nu ne limităm numai la drum, discutăm despre multe alte lucruri, discutăm despre poduri, discutăm despre punți, pentru că discutăm despre punți anul viitor, vom reconstrui, vom demola și vom reconstrui actuala punte de la Tudor, din zona Tudor Vladimirescu. Va fi o investiție foarte, pe de o parte este necesară, pe de altă parte va arăta complet diferit de ceea ce avem acum, inclusiv cu bandă pentru mașinile salvării, ținând cont de faptul că stația de salvare este acolo. Pe malurile râului sau pentru malurile râului, pe zona agreată de bistrițeni, limitrofă parcului, limitrofă pădurii Codrișor, vom gândi facilități de agrement cu totul și cu totul deosebite. Pădurea Codrișor o vom gândi ca pădure parc și vom face investiții pe această linie. Este și motivul pentru care unul dintre proiectele depuse pe bugetarea participativă este destinat realizării unor facilități în pădurea Codrișor. Adică încurajăm acest lucru, dar noi vom veni cu un proiect integrat care presupune și o componentă financiară mare pentru ca pădurea Codrișor cu adevărat să devină o pădure parc și alte facilități care împreună vor reconstrui toată zona, tot arealul, unul mare. Domnul primar, din ce ne-ați spus dumneavoastră, viitorul sună bine pentru municipiul Bistrița? Eu cred că sună bine și viitorul. Așa. Și eu cred că oamenii pot să vadă că orașul se mișcă. Pot să vadă, sunt 30 de șantiere deschise în Bistrița. Vom rezolva problema locurilor de parcare, o problemă care arde. Am mai spus-o în emisiunea dumneavoastră. Regret că antecesorii mei nu au gândit corect lucrurile.
Atunci când discuți despre intervenții la coridoarele de mobilitate sau pe coridoarele de mobilitate, când discuți despre pistele pentru cicliști, pe fond un lucru foarte bun. Trebuie să ții cont de configurația orașului, de configurația străzilor. Noi am făcut toate modificările pe care puteam să le facem, proiectul fiind deja unul gata și în derulare, pe pistele pentru cicliști. Dar vom veni și cu parcări, ceea ce nu s-a întâmplat. În mod normal, prima dată trebuia rezolvată problema parcărilor, să fie limpede acest lucru, pentru că perioada de maturitate a acestor proiecte a fost una foarte mare, de mulți ani de zile, 7, 10 ani de zile. În atâția ani putea fi rezolvată problema locurilor de parcare. Eu când am venit în primărie, nimeni nu știa să-mi spună câte locuri de parcare se pierd prin realizarea pistelor pentru cicliști, prin realizarea coridoarelor sau prin intervențiile la coridoarele de mobilitate, pe linia verde, pe axă, adică pe toate străzile despre care discutăm. A trebuit să numărăm loc cu loc, cu loc, cu loc și le-am spus foarte bine. Mi-au venit și mi-au spus, păi dispar 300 de locuri de parcare. Păi cum dispar 300 de locuri de parcare? Pentru că discutăm despre foarte mulți kilometri pe care se vor face asemenea investiții. Păi atâtea locuri de parcare avem. Păi nu asta mă interesează, câte locuri sunt trasate cu pensula. Pe mine mă interesează câte mașini parchează la bordură pe parcări amenajate sau nu. Că dacă nu există un semn care să interzică parcarea, se poate parca și se parchează. Dispar în jur de 3400-3500 de locuri de parcare. Acesta este motivul pentru care lucrăm la intensiv la un proiect sau la un mega proiect de realizare de parcări în Bistrița care să compenseze parcările care se pierd. Nu în totalitate, dar într-un număr suficient în așa fel încât totuși orașul să poată în continuare să rămână în echilibru din acest punct de vedere. Am înțeles. Domnul primar, trebuie să încheiem. Nu ne ajunge o emisiune, clar, sigur. Da, sper să ne mai vedem. Păi dacă suntem sănătoși, dacă trăim, o să ne vedem de câte ori e nevoie. Am înțeles. Mulțumesc pentru cu mare drag, toate cele bune prezența tuturor. în emisiune. Stimați telespectatori, aici punem punct ediției de astăzi. Până data viitoare, toate cele bune.